care și unde este dreptatea prin voia măririi dumitale. 200 de oi mi-au omorât, nenorocitule, uite ce părai, ca oile mele. Oi, be. Oi, be, ai beut toate animalele alea moarte, mă, nenorocitule. Și eu n-am bani și vând stofe pe 50 de galbeni. Te omor, te strâng, te câți? Ce aveți, domnule, cu el? Ce aveți, domnule? Îl vedeți un sărac nenorocit și l-a acuzați așa? Ce l-a acuzat așa? Pentru ce l-a acuzat? Nenorocitule, tu ești ăla care trebuie să-mi dai 50 de galbeni! Eu nu, de ce, domnule, de ce spuneți asta? Tu ești ăla care ai făcut pe diavolul! Da! Bolnavcică! Ți-am prescris o clismă, domnul judecător, o clismă! Numai puțin, că nu mai înțeleg absolut nimic. Deci, avem aici un distins și prea înalt avocat care face parte din barou ducelui de Rițipiții. Avem aici un negustor și un biet cioban care este învinuit de acest domn negustor că i-a făcut tralala și tralala. Da. Să vedem ce zice domnul negustor, mai încet și mai rar, deoarece părul meu cel des nu poate să priceapă tot ce spune. Are părul des, băi, ești nebun. Eu, maestrul negustor, aș dori cu fața să vă te văd. înștiințez cu plecăciune că acest individ, mă rog, mai mult animal, mi-a nenorocit 200 de oi fără să-mi dea nimic răsplată în schimb. Așa, și acest individ al ducelui de duce să se ducă, rițipiții și alte chestii, nu mai știu cum. Ce amesteci, domnule, ce vorbești aici? Eu încă nu înțeleg care este cazul. Pentru ce îl învinuiești dumneata? Pe el ce mă amesteci pe mine? N-ai cum să înțelegi că tu, în capul tău, domnește doar grăunțe sparte de găini camuflate și umflate de diavol! Satan! Domnule, ce dorești dumneata? Spune-mi și mie. Maestre, rog-te, dă cuvântul apărării. Eu am să mă ofer, dacă îmi permiteți, prin înălțimea dumneavoastră, să-l apăr pe săracul cioban, pentru că este singur și nu-l apără nimeni aici. Și pentru asta dați-mi voie să-l întreb pe cel care acuză cu ce îl învinuiește. Îl învinuiesc cu stofă de gâți la oi. Cu stofă de ce? De gâți la oi, stofă, bani, galben cioban. Galben cioban ce? Galben cioban, șoban, patlen, jupân, copane, pui, Alcoolist. vite. Domnule, dumneata, se pare că